sponsor general al emisiunii Nescafe. Vestimentația prezentatorilor oferită de Max Fashion și brandul autohton Premiera Donna. Dimineața la RTR cântă cocoșii. Vă trezim într-o nouă formulă. Mai devreme decât alții. De luni până vineri, de la 6 la 8. Ne vedeți pe RTR Moldova. Trezirea! Să nu spuneți că nu ați știut. Bună dimineața! Este joi, 12 octombrie și priviți dimineața la RTR. Se spune că o femeie atunci când vrea să-și tundă părul, simte nevoie de schimbări. Ori acestea chiar se produc. Cazul meu e altul. Eu doar m-am programat astăzi la tonsoare și iată că schimbarea s-a produs. Dimineața mea astăzi începe cu Liviu și evident și cu voi. O cafea, bună dimineața! Bună dimineața, da! Două zile la lucru, ai fost și te-ai tuns? Urmează să mă tuns și uite că schimbările deja vin. Știi ce spun savanții despre femeile frumoase care la un moment dat decid să-și schimbe coafura? Păzește-te de ele, asta zice. Bună dimineața, vă salutăm într-un alt format, Liviu și Camelia. Vocea mea este un pic sună frumos, Liviu și Camelia. Sună frumos, Liviu da. Și Camelia? Da, îmi place cum sună. E sonor așa, știi? E parcă sonor, Liviu și Camelia și ambele nume, atât al meu cât și al tău, nu Sim. Sunt dintre cele mai obișnuite. Parcă am fi la un concurs din acesta de muzică, știi? În scenă, Liviu și Camelia. Și toți, pa. Da. Da. În platoul dimineața la RTR, Liviu și Camelia. Bună Hai dimineața chiar încă o dată. Da. Lumea o să-i pară că într-adevăr ne place. Păi, nu ne place? Ne place. Pe bună dreptate. Bună dimineața, vă salutăm. Începem o nouă emisiune, zi de joi, cum a menționat și colega mea, și sperăm noi să fie cu Doamne ajută. Ei, așa că toată lumea, trezirea cu Nescafe Gold. Bună dimineața! Atenție! Circulația transportului rutier va fi modificată în contextul evenimentelor desfășurate cu ocazia Zilei Orașului pe 14 octombrie. Traficul pe bulevardul Ștefan cel Mare va fi suspendat în perimetrul străzilor Ismail și Mihail Viteazu, iar circulația unor rute de autobuz și troleibuz vor fi redirecționate. Puteți urmări modificările pe site-urile dedicate. Atenție pentru cei interesați de un nou loc de muncă. Peste 1700 de oferte vor fi prezentate la Târgul Locurilor de Muncă, ce se va desfășura în capitală în perioada 12-18 octombrie. Ediția din acest an, a 13 la număr, va fi deosebită prin faptul că solicitanții vor putea aplica pentru un post și online. Evenimentul va întruni 43 de angajatori, iar ofertele vor veni pentru diferite categorii sociale, cum ar fi persoanele fără un loc de muncă, veterani, persoane angajate, dar care doresc să-și schimbe locul de muncă, candidați cu experiență profesională, tineri specialiști sau cei care nu dețin o profesie. Târgul se va desfășura în incinta Centrului de Cultură și Istorie Militară din Chișinău, situat pe strada Tichina 47. Ajutor financiar pentru vârstnicii din municipiul Bălți. Peste 1 milion de lei va fi alocat în acest an. Beneficiarii acestora vor fi 840 de persoane trecute de vârsta de 75 de ani. Banii care au fost oferiți de Fondul de Susținere Socială a Populației vor fi direcționați în special pentru achitarea medicamentelor și a tratamentelor. Banii vor fi oferiți pe parcursul acestui an, iar pentru a beneficia de ajutor, solicitanții trebuie să prezinte un set de acte, printre care buletin de identitate, carnetul de pensie, dar și un certificat de la medicul de familie care dovedește maladia de care suferă și tratamentul prescris de specialiști. A intrat în cartea recordurilor pentru cea mai lungă limbă. E meritul unui patruped femelă dintr-un orășel din Statele Unite. Organul câinelui măsoară 18,58 de centimetri, cu aproape 7 mai mult decât recordul precedent. Uneori, limba de dimensiuni mari creează dificultăți cu respirația, salivează puternic atunci când este emoționată și îi se lipesc frunze și pământ. Acum datele meteo. Vremea se menține stabilă. Temperaturile vor oscila între 18 și 21 de grade Celsius, presiunea atmosferică ridicată. Iar Banca Națională a stabilit pentru astăzi un curs de 20 de lei și 73 de bani pentru 1 euro. Dolarul poate fi schimbat cu 17 lei și 60 de bani, rubla rusească cu 30 de bani, iar leul românesc cu 4 lei și 50 de bani. Noi vă oferim alt fel de știri, voi alegeți ce urmăriți. Stați aproape!
Și acum să nu ne spuneți că ați aflat prea multe știri. Niciodată nu strică să aflați câte puțin, mai ales că dizi de dimineață, mintea este odihnită. Camila, eu te aștept în picioare. Da. Că nu e politicos să stau șezut și tu să vii așa obosită, da, probabil. Mulțumesc, dragul meu. De la misiunea ta inițială. Da. Continuăm cu alte informații importante, sau cum se spune la știri? Cu alte informații, cu alte de știri. La știri se spune cu altfel de știri, dar noi acum continuăm cu evenimentele din această zi de 12 octombrie. Astfel, astăzi este marcată Ziua Mondială a Vederii. Oh. Da, a fost ființată, lansată, sau cum e mai corect, această zi, pentru a atrage atenția asupra acestui aspect și pentru a avea grijă de sănătatea noastră, sau altfel spus, de vedere. De alimentație bogată, mult morcov și mai multe alte chestiile pe care le putem găsi pe internet. Și mai puțin ore petrecute în fața calculatorului. Mai ales pentru noi, cei care ne trezim dis de dimineață, tot trebuie să ne protejăm vederea. De aceea, când ne vedeți cu pleoapele așa plecate, o facem ca să ne protejăm vederea, să știți. Sau cei care lucrează în fața calculatorului pot să-și cumpere o pereche de ochelari. Uh-huh. Care au rol de protecție. Și de la ochelari? Ochelari de protecție. Da. Știi că am filmul cel minus 5, care... minus 10 și borcanul stricat. Nu. Pentru asta e suficient să consulți un medic. Bun. Și el îți recomandă ochelarii de care ai nevoie. Bine, este o... ceea ce ți-am spus eu cu borcanul stricat, asta e o replică dintr-un film vechi moldovenesc, Vălio, nu torna. Mergea acești de la partid, de la Sel Sovet, de la Sovetul Sătesc, cum se spunea, prin Mahalale, și la, vine la o mătușică care făcea rachiu. Iar cineva a scris, chiar era simplu atunci, scria pe cineva și venea inspecția. Și o mătușică, știu că mă ta faci rachiu. Ei, fac o leac, cât acolo fac, știi? Și ea ca așa. Și după aceea, ea când a vrut să vadă dacă se duce brigada asta de care au venit la ea acasă, se uită așa cu ochelarii care nu erau ei. Și posesorul ochelarii spune, minus 5. Hei, minus 5, minus 10 și borcanul stricat. Borcanul care era rachiu. Știi? Iată, un ban clar. Bun. Bună apa are mătușica în fântână, dar astăzi s-a întâmplat și altceva. A fost descoperită America. Ia uite, îți dai seama, ce când frumos. Columb se gândea că va descoperi India, el de fapt descoperise un alt continent, America, deja botezată de un alt călător, Americo Vespucci. Istoria știe mai multe despre asta, iar voi de la calendarul zilei veți afla. Se făcea la 12 octombrie. În anul 1449 începea domnia lui Bogdan al II-lea în Moldova. Tot la această dată, în anul 1810 la München, a avut loc primul festival al berii. Actorul rus Roland Bykov se năștea în anul 1929, a mai fost și regizor. În 1931, la Rio de Janeiro, este inaugurată statuia lui Hristos Mântuitor, principala atracție a orașului. Tenorul italian Luciano Pavarotti vine pe lume în anul 1935. În 1954 a fost deschis Centrul Internațional de Expoziții Moldexpo din Chișinău. Conform calendarului gregorian, până la sfârșitul anului au rămas 80 de zile. Istoria nu se repetă, istoria continuă. Iar acum e timpul pentru concurs, obișnuitul concurs. Și mergem de această dată la concert. Da, acasă. La concert. Cum a mai fost și ieri. Dar unde e entuziasmul? Unde este? Că este concurs, muzică din filme, reflectoarele bat într-o parte, în alta, stimați telespectatori, avem concurs. Entuziasmul va fi la concert. La concert. Da. Am înțeles. Gata, liniștiți. Avem concurs, doamnelor și domnilor. Întrebarea este în felul următor. În ce limbă cântă interpreta binecunoscută artistă Patricia Cass? Trebuie să știți în ce limbă cântă dacă vreți să mergeți la, sigur, la concertul ei. Acolo la intrare doamna de la recepție întreabă. Vă va întreba, sigur, da, că da. Măcar o știți în ce limbă cântă Patricia Cass dacă ați venit la concertul ei. Afară, afară, afară! Răspunsul îl expediați printr-un mesaj pe pagina noastră de Facebook dimineața la RTR. Uh-huh. Și cel care o va face primul se va alege cu două bilete la concert. Sigur că da. Iar la concert, dacă, nu știu dacă este posibil, poți să vii cu mâncare de acasă? Da, de ce nu? Depinde. O ascunzi așa într-o parte, când te verifică la pază, ce e acolo? Nimic metal, totul eco sau fructe, da, uscate? Fructe uscate, da. Se permite. Se permite? Da, doar că
Nu știu cine ar merge la concert cu fructe uscate, dar Liviu s-a agățat de ele. Pe ce sunt? Putem să luăm caise nu uscate, semințe și ce mai sunt acolo? Bucăți de mere, popcorn? Popcorn, da. Popcornul se asociază mai bine cu filmul, da. Până la urmă, puteți să luați și fructe uscate. Sau dacă o auziți pe Patricia acasă, poate nici nu vă mai este foame. Sau să nu vă stea în gât, Doamne ferește. Da. Da. Și vorbim de fructele uscate, având în vedere că sezonul celor vii se încheie. Iată de ce o alternativă sunt cele uscate. La fel, cu beneficii pentru organism, îndăznici, consumați, sigur că da. Da, sunt la fel de bogate în fibre, dar și altele mai multe aflați în reportajul ce urmează. S-a încheiat sezonul fructelor proaspete? Nicio problemă, le puteți înlocui cu cele uscate. În sezonul toamnă-iarnă, acestea reprezintă cea mai bună soluție. Chiar le recomandăm tuturor consumatorilor să folosească pe parcursul iernii fructele în stare uscată pentru a nu deveni victimele otrăvirilor cu substanțe nocive. Chiar dacă în timpul procesului de uscare produsele își pierd o parte din vitamina C pe care o conțin, păstrează în schimb conținutul integral de fibre și fier. Diferența o face doar gustul. Noi avem fructe uscate, așa, împărțite în vreo 4 categorii. Deci avem fructele uscate cu semințe. Din ele fac parte stafidele galbene cu semințe mai mari, stafidele negre cu semințe mai mari, avem papaya uscată. Din fructele cu sâmburi, a doua categorie, avem curmale uscate pe cale naturală, curmale uscate în sirop sau în aparat, mai bine cunoscut. Și nu e o noutate că acestea se găsesc cu duiumul în piețele și supermarketurile din țară, dar am găsit un magazin specializat care le importă din Turcia, una dintre cei mai mari producători din lume. Ideea aparține unui moldovean care s-a întors acasă după 10 ani de trai acolo. Во всем мире популярны турецкие продукты, особенно сухофрукты, особенно орешки, фисташки и тому подобное. И мы решили этот продукт сделать ее более легко доступным для людей, чтобы они, приходя к нам, не, скажем, тратя деньги, скажем, на билеты, на все остальное. Atenție însă! Pe ambalaje de obicei este indicat ca fructele să fie spălate înainte de a fi consumate. Nu e și cazul celor uscate pe cale naturală. Specialiștii ne asigură că acestea nu conțin conservanți ca sulf sau sulfiți. Peste hotarele țării, mai mulți se usucă pe cale naturală pentru a păstra cât mai multe proprietăți. Sunt la nivel național și internațional, corespund standardelor sanitare. Mai mult, fructele pot fi livrate și la domiciliu în raza orașului Chișinău. E nevoie doar să comandați produse a căror cantitate să depășească 1 kg. Serviciul este gratuit. Să aveți poftă! Și acum așa mă aflu într-o postură mai incomodă, cel puțin pentru mine. De ce? Trebuie să-i dăm pasa Galinei și o fiind alături de tine. Nu s-a strecurat vreo gelozie de cei colegiale. Eu sper din partea ei să nu fie. N-are cum să fie, pentru că... Numai ea știe în celălalt colț acolo ce simte. E poate e bucuroasă, crede-mă, că nu știu să-i mai dau câteva ghionturi. Însă poate fi contestat talentul ei de a citi prin stele. Sau poate mi-a făcut mie o surpriză, că ea ca Calina nu mi-a ghicit acolo cu Saturnul, cu Jupiter, că astăzi va trebui să prezint alături de Camelia. Da, probabil de ieri, nu? Ai ascultat horoscopul, poate și ți-a spus. Mi-a zis ceva, schimbări pe plan profesional, dar eu aici intră pe acolo iese, știi? Și uite că au și apărut schimbările pe plan profesional, vezi? Da. Totuși, până la urmă, trebuie să credem în ce spune Galina sau ce spun astrele pe care le consultă ea. Bună dimineața, draga noastră! Bună dimineața, Galina! Salutare, Liviu Camelia! Bună dimineața tuturor celor din fața micilor ecrane! Astrele recomandă pentru azi amânarea deciziilor importante și prudență maximă în toate relațiile interumane. Ce au pregătit pentru fiecare nativ, vă spun chiar acum! Berbec, astăzi ar fi bine să nu vă asumați riscuri. Este posibil să resimțiți o stare de nervozitate care spre seară dispare. În relațiile cu cei dragi, este recomandat să evitați discuțiile pe teme controversate, fiindcă se poate ajunge ușor la ceartă. Taur, este posibilitatea să vă simțiți copleșit de mulțimea de lucruri și probleme nerezolvate care s-au acumulat în ultima vreme. Stabiliți clar prioritățile. În partea a doua zilei puteți avea o întâlnire plăcută cu persoane apropiate.
Gemeni, azi ați face bine să vă limitați la activități de rutină și să găsiți timp pentru relaxare și odihnă. Sunt contraindicate călătoriile și vizitele lungi. În a doua parte a zilei, o persoană apropiată v-ar putea propune o afacere profitabilă. Rac, în prima parte a zilei este posibil să fiți indispus din cauza unei vești neplăcute. Vă recomandăm să nu încercați să faceți dreptate azi, pentru că riscați să agravați situația. Ar fi bine să vă sfătuiți cu partenerul de viață și cu un coleg mai în vârstă. Leu, în plan profesional este posibil să fiți nevoiți să munciți peste program, dar s-ar putea ca partenerul de viață să vă reproșeze că dedicați prea mult timp serviciului și neglijați familia. Cu un gest tandru puteți evita un potențial conflict. Fecioară, este posibil să fiți supărat pe o persoană apropiată care nu și-a respectat o promisiune. Vă sfătuim să nu luați nicio decizie azi. În partea a doua zilei fiți atent și prudent, pentru că există o predispoziție către mici probleme de sănătate. Balanță, este recomandabil să evitați discuțiile serioase despre afaceri, pentru că este posibil să aveți dificultăți de concentrare. Dacă plecați la drum, vă sfătuim să fiți prudent și să nu vă grăbiți. În schimb, este o zi favorabilă pentru relațiile cu oamenii dragi. Scorpion, este de preferat să evitați întâlnirile cu prietenii și să vă dedicați mai mult activităților casnice și relației cu partenerul de viață. Nu este o zi bună pentru a lua decizii importante în plan financiar. Seara însă este favorabilă activităților relaxante. Săgetător, este posibil să vă preocupe o problemă financiară și să vă gândiți să faceți un împrumut. Azi nu este indicat să luați o decizie în acest sens, dar vă puteți consulta cu partenerul de viață, care v-ar putea ajuta să găsiți o soluție nesperat de bună. Capricorn, aveți tendința să munciți fără pauze și să ignorați oboseala acumulată în timp. Azi este recomandabil să vă relaxați și să petreceți mai mult timp împreună cu cei dragi. După amiază s-ar putea să vă preocupe o problemă financiară. Vărsător, este posibil să nu vă simțiți în formă și să fiți indispus fără un motiv clar. Dar vă stăpâniți nervozitatea și nu luați decizii sub impulsul momentului. Puteți depăși cu bine această zi cam dificilă. Nu sunt recomandate întâlnirile cu prietenii sau cu rudele. Și pești, în prima parte a zilei este posibil să primiți o veste neplăcută care vă obligă să vă schimbați programul. Se pare că va trebui să plecați la drum împreună cu partenerul de viață. Evitați discuțiile în contradictoriu, chiar dacă sunteți siguri că aveți dreptate. Astrele prezic însă totul e la îndemâna dumneavoastră. O zi frumoasă să aveți, rămâneți cu noi! Acum știu că nu este chiar sezonul, sau de fapt este, că venim de acum dintr-un weekend destul de înflăcărat dintr-un punct de vedere și în textele sau toasturile noastre elementul indispensabil în structura urărilor ce este? De sănătate. Sănătate că e mai bună decât toate, să trăiască soția, copilul, familia și așa mai departe. Stau și mă gândesc de câte ori noi pronunțăm acest cuvânt, nu doar la toasturi, dar chiar și atunci când încheiem un apel telefonic, mulți preferă să spună hai sănătate, da. Atunci când transmit cuiva fie salutări, fie felicitări, hai să-i transmiți multă sănătate de la mine. Bunicul. Sau cu dedicațiile, ții minte la radio când suna oameni. Da, multă sănătate. Vreau să-i adresez multă sănătate. Și nicio felicitare atunci când îi spui cuiva, eu adresez verbal sau chiar în scris, nu lipsește cuvântul sănătate. Deci, de câte ori noi pronunțăm sănătate? De un fi nu e atât de sănătoși. Păi da, dacă de fiecare dată când am spune cuvântul sănătate, s-ar, nu știu, condiții din spitalele noastre sau, adică s-ar îmbunătăți și starea sănătății populației, atunci chiar ar fi ceva. Și noi până acum am zis de câteva ori deja cuvântul sănătate și nu în zadar, fiindcă urmează, după cum probabil v-ați dat seama, rubrica sănătate. Să fim sănătoși. Mihaela, ce ne spui astăzi? Bună dimineața! Temperaturile sunt în scădere deja de ceva timp și pielea noastră devine mai sensibilă atunci când este expusă la frig. Ca să scăpați de nesuferitele mâncărimi ale mâinilor atunci când se usucă, venim noi să vă dăm o mână de ajutor. E bine să aplicați creme pentru a vă proteja mâinile, fața și chiar picioarele. Și un exfoliant ce îndepărtează celulele moarte e benefic o dată pe săptămână. Hidratarea e importantă pe tot parcursul anului și nu e de ignorat nici toamna. Apa face pielea catifelată și fermă. E de preferat să nu fie fierbinte, ci mai degrabă călduță. Alimentația bogată în vitamine, masajele cu ulei de migdale sunt alte remedii de care ați putea ține cont.
Roșiile, spanacul sau ardeiul vă oferă doza necesară de antioxidanți. Acizii grași omega-3 îi găsiți în ton, somon, macrou sau nuci. Limitați consumul de alcool și cofeina. Nici trecerile bruște de la un mediu cu temperatură mare la unul cu temperatură scăzută sau invers nu sunt recomandate. Iar dacă simțiți nevoia, purtați mănuși. E cea mai simplă soluție pentru a evita iritațiile. Ca să vă simțiți în pielea voastră, aveți grijă de ea. Mai bine să previi decât să tratezi. Începeți de astăzi. Trăiți sănătos! Ascultați intuiția, pentru că are dreptate. Urmează publicitate. Генеральный спонсор передачи Nescafe. Trenul e mașină mică, unde-l duci pe Ionică? Unde-l duci pe Sășică trebuia în cazul ăsta. Sășică? Pe Sășică al nostru, S-a dus cu trenul? Păi nu s-a dus cu trenul, dar a lăsat un subiect despre trenuri. Se pricepe el. Apropo, s-a dus cu mașină. Cât de des ai mers tu cu trenul? La Leușeni, pe Chișinău, Leușeni? Nu, dar să știi că am fost odată la Ungheni. La Ungheni ai fost, da, cu trenul? Da, cu trenul. Am fost în vizită la o colegă și am mers 4 ore. Da? 4 ore să stai pe un scaun din lemn. Iarna? Ca să fie tot tablou era așa. Era toamnă. Era bine, toamnă. Ai prins încă constantă temperatură. Da, încă e bine. Și de atunci mi-am zis că nu mai merg cu trenul. Sau cel puțin nu mai merg la Ungheni. Primii mei poate 2 dacă ani. Odată voi merge la Pârlița. La Pârlița poți să oprești. Da. Acum ai motive. Să știi că primii mei 2 ani de studenție doar cu trenul erau și să vezi ce parabole, ce perle gădeai. Un acordeonist mai ieșea pe acolo și aduna bani și era foarte interesant. Dar cel mai important este că noi ne lăudăm că avem trenuri noi, mai vechi, și când să trecem de la Ungheni frontiera să mergem în Târgu Ieșilor, ai de așteptat un pit stop. Când se schimbă roțele, trecem la cele europenești, cum o fi, știi? Și e nevoie de așteptat ceva vreme, de aceea cu trenul nu prea mulți recur la acest mijloc de transport. În timp ce în Europa situația e mai bună, din fericire. TGV, tren de gran viteză, în Franța și japonezii care tot îl întrec. Și acum mai nou s-a inventat și un tren autonom. Tren autonom? Da. Ce fi însemnând acesta? Care merge fără... Fără... Da, fără, e singur. Am înțeles, fără nene acela, mecanismul care... Fără echipaj, fără echipaj. E bun, dar dacă vorbim despre condițiile de lux, să știi că aceste noi trenuri au și categoria A, B, C, știi, cu Wi-Fi, cu toate condițiile, all inclusive, mai bine și... Te simți? Ești sigur că mergi în călătorie cu trenul sau mergi la un hotel? Hai, n-ai paștie, în orice caz, în lume sunt nu doar avioane private, chartere, cum se mai zic, dar sunt și trenuri poate private, dar de lux. Câteva de ele le-a căutat Alexandru. Da. În timp ce autoritățile din Moldova depun eforturi disperate să asigure cel puțin strictul necesar pentru buna funcționare a trenurilor, în lume de mult e ridicat standardul la cote impresionante. Royal Scotsman este cel mai confortabil tren care circulă prin Scoția. Unul din vagoane a fost transformat în centru spa, iar altul în stilul epocii orientale. În prețul biletului sunt incluse vizitele la castelele istorice, dar și jocurile tradiționale scoțiene. The Maharajas este considerat o minune. Trenul este copia Palatului Regal Indian. Fiecare pasager are propriul valet, gata să-l ajute 24 de ore pe zi, iar programul călătoriei include spectacole artistice și excursii cu ghid. Trenul Rusia Imperială e cel mai renumit și mai luxos tren care circulă de la Moscova până la Beijing. Pentru călători sunt pregătite excursii și cursuri de gătit, lecții de cântat la instrumente naționale rusești, ateliere de lucru și multe altele. Trenul Eastern a fost construit în Japonia în 1973 pentru a uni Auckland de Wellington în Noua Zeelandă. Designerii l-au transformat complet în stilul anilor 1920. Acum acesta seamănă cu un hotel de 5 stele.
Trenul albastru circulă de-a lungul coastei sudice pitorești din Africa de Sud, unde pot fi admirate antilope, girafe și bivoli care pășesc în savanele Parcului Național Kruger. Pasagerii acestui tren sunt întâmpinați cu mobilier elegant și plăcut. Să aveți călătorii plăcute, neapărat și cu trenul. Bună dimineața! Bună dimineața! Încă o dată astăzi nu am zis atât de des, așa că avem tot dreptul să o zicem. Da, dar nu vă deranjează, cred, dacă insistăm pe punctul nostru de vedere, bună dimineața. Știi, în bancul celălalt intră unul într-un local de seară și spune bună seara. Unul dă cartea jos, deci era un local select de ăsta și zice, vă rog să nu vă impuneți punctul de vedere forțat în public. Dacă e bună a ta, dacă e bună a ta, înseamnă că nu e bună și a mea. Da, corect. Dar a noastră e bună. Da. Sperăm că și a voastră e bună, dar dacă nu, vă facem cuș. Cu filmulețe amuzante, ați auzit de rodeo cineva? Acela când mângie cei neantrenați, trebuie să fie călăriți. Uite așa, primul antrenament cu tata pentru rodeo. Echipamentul clasic, un Pampers, un tată, pălărie de cowboy și o vestă antiglonț, nu? Nu știu de care. Ce nu face un tată pentru copilul său? Da, uite că știe, scoate și pălăria și o ține. Aoleu, nu, nu, nu. Nu ai face și tu așa cu... Noi aveam altceva, rodeo la noi știi care era? Era motocicletă, mai serios. A, și de pe atunci știam ce înseamnă Harley, da, nu cred că Harley. E nevoie să spunem, da, pentru da, că trebuie să știu. Mai dau și alte denumiri de motociclete și nu știu mai multe decât... Decât asta. Da. Și ne suiam pe burtă, pe piept la tata, știi? Și îl ținea mâinile așa și noi așa, nu-l păleam, apăsam la sub braț. Pe vremea aceea, știi, și tata, hai, pornești noi. Așa spuneați. Nu, asta e un bac. Iată distracțiile băieților când da, măi, dar nu erau calculatoare, nu erau telefoane mobile. Da. Cel mai popular aplicație era tata când se transforma în motocicletă sau trăsură. Foarte frumos. Era o copilărie frumoasă până da, cu iepuraș, dacă vreți. Ce iepuraș, poate fi mai drăguț decât un iepuraș care mestecă? A, uitați-l cât de gingaș este. Poftiți în slow motion. Da. Să se vadă așa atent cum savurează o banană. Da, foarte știți. Rar urmărești un iepuraș care se linge pe botic. Uite și se vede da. Dințișorul, că e doar unul, îmi pare că am observat. Ai crescut iepuri acasă? Nu, e ca uite că n-am avut. Iepuri, iată, n-am avut. Cea mai și mare... Nu, dar mi-e dragi, mi-e foarte drag. Da, e foarte drag și să-i crești. E foarte greu, mai ales că ne-ți spunea tortura cea mai mare într-o zi de vară, când deja... Hai să oprim cât se pă... Da. Într-o zi de vară, dimineața pe la 5 deja știi că soarele e sus și părinții care n-au somn, păi băieți, torba și la buruia. Și fratele lor mai mare, mai șmecher, noi știam, este susai, holbură, brusture sau pelin. Toate acestea este meniul principal pentru iepuraș. Dar frate meu ce făcea? Lua tulpina de susai care era mai înaltă, o punea la mijloc de sac ca spară că e plin. Și scotea așa de la fund niște buruian, gata tata, m-a dus buruian, că scoate tata pe sacul într-o mână, știi? Dar tu nu făceai. Eu eram cel care insista, hai băi ca să ne măicem și să aducem doi din pedeapsă, știi? Și așa făceam. Oricum, fratele mai mare era el care lua deciziile, chiar dacă eu aveam să le contest. N-aveai dreptul atunci la cuvânt, la decizie. Da, Liviu, tot timpul te și accepta. Da. Asta e altă poveste. Da, asta e altă poveste, că acum Liviu nu mai tace, nu? Nici când. Da, da. Acum Liviu nu mai tace. E plătit să nu tacă. Da. Acum taci un pic și anunț eu, da? Urmează Smart Life. Bună dimineața, începe Smart Life. Dacă ești blogger și te temi de hacker, stai fără grijă. Nu mai trebuie să te înregistrezi utilizând parola. A fost dezvoltată o aplicație pentru una dintre cele mai populare platforme de profil ce îți permite să intri în cont direct de pe telefon. Nu vorbi de lup, că e la ușă. Yahoo a anunțat că atacul cibernetic din 2013 a fost mult mai grav decât s-a crezut. Hackerii au spart 3 miliarde de conturi Yahoo. Totuși, firma spune că datele bancare, cele despre metodele de plată și parolele nu au fost furate. Facebook va lupta mai dur împotriva manipulării politice. Cu acest scop, compania va angaja peste 1000 de persoane și va fi mai atentă la conținuturile sponsorizate. Și agențiile de publicitate vor fi nevoite să ofere mai multe informații. Iubește tehnologia, dar nu te lăsa dominat de ea. Pe curând! Liviu, eu sunt gata. Tu ești gata? Da. De ce? Sunt pregătită. Pentru? Pentru etapa următoare.
Păi de două ori încoace sau de o oră și ceva sunt pregătită. Păi ați spus, sunt pregătită pentru etapa următoare. A, da? Da. Ok. Etapa următoare, doamnelor și domnilor, care o fie aia? Comentăm, privim, ne amuzăm. Sigur. Locul pentru cele mai bune comentarii sunt la bucătărie, alături de Liviu și Camele. Ia uite cum a sunat. Da. Bun. Foarte frumos. Ce avem aici? Aici ce avem? Avem o femeie. Uitați cum se închide un portbagaj. Pa. Da. Câtă grație. Pentru bărbați, da, să se ascundă, să întoarcă privirea, dacă stă alături de soție și eu privește închipui, acum. Eu da. Îți dai seama cum ea deschide ușa simplă, nu cea de la portbagaj. Așa sau... e, când ambele mâini sunt ocupate, vezi? Are o geantă și copilul, uite că se descurcă. Da. Picioarele sunt bune nu doar pentru a fi arătate, dar și pentru a închide. Ai vezi că e nevoie de un pic de antrenament la sol, sfoară, semisfoară, gimnastică. Dar să știți gimnastică. Că e o soluție, dragi doamne, domnișoare, în cazul în care aveți mâinile ocupate. Poți așa? N-am încercat. N-ai încercat. N-am încercat. Bun. Măștile cu politicieni vă plac? Atunci să știți că filmulețul vi se dedică. Nici nouă. Îi observați, da? Da. Piesa e cunoscută, fețele la fel. Piesa mai ales, melodia... Probabil o auziți. Sigur că da. Noi trebuie să ne ridicăm și să facem. Și noi așa. Hop. Eu trebuie și nouă două măști pe față. Da, da. Pe care le prefer? Nu știu, eu... Putem aș lua nu neapărat din decorul ăsta. Și tu pe președintele țării. Ar fi fain. Da. Imaginați-vă că avem două măști acum și ar dansăm și noi, ca și ei. De mâine vom trăi și noi mai bine. Nu vă jucați, nu vă jucați, nu vă jucați cu focul, dragi cetățeni. Da, foarte frumos. De câte ori am vrut să mă trezesc eu dimineața, pe când eram încă student la cămin într-o odaie de trei persoane, de colț și cu patul lângă colț, mai ales iarna mi era foarte bine, vă dați seama cine a fost student, să mă trezesc într-o zi să am un salariu care să-mi permită un apartament din ăstea care văd publicitate pe toate panourile stradale și să vină acele persoane zâmbărețe să-mi dea cheile, poftiți în casa dumneavoastră, toată mobilată. Visez cu ochii deschiși? Nu cred. Cei de la guvernare spun că în scurt timp vom trăi bine, așa că trebuie să fim optimiști. Liviu, dar se mai zice că un om de-a lungul vieții sale trebuie să dească un pom, să construiască o casă și să facă un copil. Să o construiască. Și să facă nu să o cumpere. Deși la noi nu mai e ca înainte, acum în ultima vreme... Pomul mai așteaptă construcția copilul casei. Copilul tot așa? Mai așteaptă, da. Și lasă moldovenia asta pe seama companiilor de construcție. Și mai degrabă își cumpără una decât o construiesc. Evident. Noi nu am vorbit tot despre asta până acum pur și simplu în zadar ca să oftăm, ci mai degrabă să discutăm cu cineva care se pricepe, cu specialistul imobiliar, Ecaterina Zamlânski. Bună dimineața! Bine v-am găsit! Bună dimineața! Bine ați venit la noi! Bine ați venit! Am spus eu că parcă visam cu ochii deschiși, dar în general cum arată peisajul imobiliar la ora actuală în tot Chișinăul? Vedem tot felul de publicitate, sugestii în care veniți, prețuri și așa mai departe, dar care este starea adevărată a lucrurilor, dacă vreți? Este îmbucurător faptul că piața imobiliară este în curs de dezvoltare. Prețurile sunt foarte atractive la moment, de asta și investițiile sunt atractive în Republica Moldova, în acest domeniu. Este îmbucurător faptul că companiile de construcție au devenit mult mai responsabili, construiesc blocuri mult mai calitative, deoarece și cumpărătorul a început să fie mult mai exigent și mai descurcăreț în domeniul dat. Procesul de selecție este unul foarte riguros, după cum ați spus, pentru cetățenii noștri. Ei deja știu la ce să acorde atenția, dar statisticile, sau cel puțin unii specialiști, susțin că într-o bună perioadă vor fi blocurile deșarte sau fără locuitori. Unde este problema? Prețul un pic nereal în conformitate cu câștigul sau efectul migrației? Multă lume nu vrea să mai stea pe acasă? Eu cred că companiile mari de construcție au o statistică oarecare și atâta timp cât este o cerere, va fi și ofertă. Înseamnă că pentru cineva se fac aceste publicități. Exact. Cineva locuiește acolo. Exact. Chiar dacă procentajul de migrație este mare în țara noastră, oricum fiecare cetățean al Republicii Moldova își lasă
calea întoarsă, adică oricum se asigură și își cumpără o locuință, pentru că oricum se simte între străini. Adică cu câte persoane am avut ocazia să discut care cum activează în străinătate, ei oricum se simt între străini și vor să revină acasă odată și odată. Și de asta și își cumpără locuință, care evident le dau în chirie până când ei se întorc sau le dau la rude. Până când se întorc, dar oricum. Am citit undeva că sunt și dintre cei, statistici reale, sunt și dintre cei care au câte 35 de apartamente pe care le dau în chirie. Da, statistice reale. Despre care, evident, asta, probabil... Procuratura trebuie să aibă informații da. În privința asta. Da, despre care probabil procuratura nu știe, dar cât timp va mai funcționa chestia aceasta? Va funcționa atât timp cât va fi cerere. Pentru că noi avem, dacă să luăm, avem mulți studenți străinieri care învață la noi în Chișinău și chiar închiriază multe apartamente. Avem mulți turiști deja, pentru că segmentul ăsta e tot în dezvoltare. Și avem chiar și a noștri cetățeni care nu au posibilitatea să procure o locuință și închiriază. Sunt și apartamente care se dau în chirie pe o zi, pe două, sigur, pe o oră, sigur. Chiar nu mai merge lumea sigur. La hotel? De ce? Nu mă fac. A, acolo serviciile hoteliere, asta e altă dimensiune. Exact. Dar efectul migrației, oarecum, asupra cererii și a ofertei, influențează? Oamenii pleacă și, dacă ați spus, sunt mai mulți stranieri și turiști din ai noștri. Mai vine să cumpere? Sigur că cumpăr, pentru că la momentul dat prețul este destul de atractiv pentru chiar investitorii străini. Investesc în Republica Moldova, pentru că dacă luăm per total în Europa, noi avem în jur de 530 pentru metru pătrat de euro la blocul locativ nou. Adică, în comparație cu alte țări, foarte atractiv prețul. Cât de operativ, adică cu datul în exploatare, pentru că și care e acum să vorbim despre prețul în cazul de față, în funcție de sectoare. Cine este cel mai costisitor? Bănuiesc că centrul. Centrul și locațiile lângă parcuri. Aha, lângă, locurile de agrement, cum va fi. Exact, da, sau lângă... Sunt locații ca unde păduri sau unde este aerul mai ecologic. Acolo și care ar fi prețurile actuale ale celor din centru? Ale pe metru sau cum? Depinde. Sunt prețuri bugetare, da, de la 450 pentru metru pătrat. Pentru 450 familie. De euro exact. Pentru metru pătrat. Da, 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 unde sunt în bloc mai multe apartamente. Cel mai întrebate sunt apartamentele mici, cu odaie, maxim două, da? Ele sunt cele mai întrebate acum, la momentul de față, dar sunt și apartamente cu 1.000-1.200 de euro metru pătrat. Da, știm, vedem. Și când datul în exploatare, când se face, fiindcă sunt multe cazuri, chiar au fost și mediatizate, în care, până la urmă, oamenii s-au ales... Acum, probleme, da. Ba izolare acustică, ba izolare termică, hidrologică. Deci, sau chiar deja, aici, deja aici depinde și de preț. Unde este prețul mai mare, nu o să avem probleme nu cu sunt izolare probleme și din cu absolut deloc, nici cu darea în exploatare, nici cu nimic. Dar sunt și companii mari de construcție care au prețuri mai mici, dar își execută obligațiunile la timp. Acum mai puține companii sunt care nu își execută obligațiunile. Cine e instituția sau organizația are competența necesară ca să verifice calitatea efectuării muncilor sau în cazul de față ca omul simplu odată ce a fost supus unui astfel de eșec să-și facă dreptate? Cui să se adreseze și din punct de vedere juridic, într-adevăr? Eu cred că, în primul rând, trebuie și un avocat care o să-l ducă la toate instanțele necesare să-i facă o consultație care va avea nevoie. Să nu nimerească în așa situație, e foarte bine să adresezi la o companie imobiliară specializată. Așa. Mâine vrem să ne cumpărăm un apartament. Să ne cumpărăm noi? Noi doi. Da. Câte un apartament? Da. Fiecare la apartamentul lui. La ce acordăm atenție? Concret. Dacă, în afară de preț, evident. Un apartament de care, Camila, vrei? Cu o odaie, cu două? De care? Cu trei. Cu trei? Bine. Da. Trei odaie? Da. Cu trei. În varianta albă sau deja mobilat și cu reparație? Gata, făcut tot. E gata, da? De gata. Așa. Cum se spune. Dacă vorbim de preț, trebuie să atrageți atenția
Amplasarea. Sunt amplasări destul de ok și de bune, nu neapărat în centru, dar la prețuri atractive. Dacă vorbim de bloc nou, verificăm dacă este dat în exploatare. Depinde. Sunt oameni care investesc și în blocuri nedate în exploatare pentru că iau preț mai mic, evident. Deja cum doriți. Dacă aveți copii, să vedeți dacă este un teren de joc pentru copii. Da. Dacă aveți nevoie de transport public, să fie aproape de stația de transport public. Da, ceea ce țin de interior, de calitate, la ce trebuie să fim cel mai atenți? Sărim întâi pe pat, vedem dacă este moale, deschidem... Batem în pereți, aici, vedem aici se aude în cealaltă cameră. De preferințele fiecăruia în parte. Sunt căruia le plac tapete, sunt căruia le plac din coială să fie în interior, podea caldă, nu podea, încălzire autonomă, cazanul să fie acum de dorit. Am înțeles, da. Dar dacă vorbim despre blocurile noi, una dintre problemele pe care se plâng de multe ori locatari este o izolare acustică pe secțiune orizontală. Se întâmplă să te culci noaptea și vă spun verificat, trăit, văzut ce trăit, în care cu lux de amănunte și foarte clar poți să auzi ce discută vecinul și vecina sus sau alte procese familiare care se întâmplă acolo. Ca de exemplu, de ce se întâmplă asta? De ce nu se ia în considerare acest lucru? Aici puteți să aveți două soluții. Sau când vreți, cumpărați apartamentul, mergeți la terenul de joacă. Să strigăm mai întâi sus și dacă ne auzim. Mergeți la terenul de joacă, unde stau mamele cu copii și întrebați la dumneavoastră să aude. Aha, nu mă înțeles. A doua soluție este să izolați fonic pereții. Dacă chiar și-ați cumpărat deja și nu... deja banii pentru apartamentul, nu, să retușeri. Deci și companiile nu fac asta, de exemplu. Ei trebuie să se ducă, să strige unul sus și unul jos, după aceea să vadă dacă e bine sau nu. Pentru nu e verificat din cauza asta, da? Am înțeles. Pentru asta suntem noi, specialiști imobiliari. Bine, pentru o altă temă, noi vă mulțumim oricum pentru că ați venit la emisiune, pentru informațiile oferite. Mulți dintre cei care să aibă posibilitatea să-și achiziționeze un astfel în apartament, dar dacă am uitat ceva să vă întrebăm, sunteți libere să menționați. Sigur. Am atins toate aspectele. Sigur, da? Am vorbit despre tot. Am fost bun. Data viitoare vorbim despre mai multe. Bun. Așa că cei care au de gând să-și cumpere în curând un apartament... Cu trei camere? Ei, cu trei camere, cu și două, da. Izolare acustică? Da, da, fiți atenți. Fiți atenți atunci când îl alegeți. Sponsor general al emisiunii Nescafe. Ne lăudăm noi că odată ce consumăm cafea dis de dimineață, suntem energici și vioi, dar odată ce noi dai o leacă de muzică populară, parcă nu e și. Da, și pentru asta am găsit noi omul potrivit în această dimineață, care să ne cânte, dar și să vorbim înainte de asta. Igor Rusu, la dimineața la RTR. Bună dimineața! Bine v-am găsit, bună dimineața! Să mai veniți! Da, neapărat! Vă așteptăm de fiecare dată cu mare drag. Ce mai faceți? Da, ce fac? De toate ca întotdeauna. Deci, deplasări, concerte, petreceri... Programul încărcat, mai puțin. Programul, da, ca și orice toamnă. Ar trebui să fim recunoscători că ați făcut timp și pentru noi. Da, dacă e dimineața, sigur că... Asta. De pe unde ați poposit unde ați fost ultima dată? Ultima dată am fost două săptămâni la, așa, la rând. Am fost o săptămână în Almata, Kazahstan, și o săptămână în Tel Aviv. Deci în Israel, Tel Aviv, Ierusalim, Marea Moartă. Ați fost pe la zidul plângerii? Am fost, da. Ați pus și o hărtiuță acolo? Sigur că toată lumea punea, am pus și eu. Dacă am pus, pune, da, plea, dar nu vă spun ce am zis. Nu, eu vă spun ce a spus fostul, ce a pus fostul pe nostru președinte Vladimir Voronin când a fost acolo. Știi ce a pus? Da. Să fie bine, inclusiv Moldovei. Și a tras un râs de acela de lucele. Da, da. Nu mai spate. Da. Ați fost invitat acolo? De diaspora. Avem, deci salutăm pe cei plecați peste hotare, oriunde, că deja m-am plimbat
toată lumea ne invită pe noi artiștii, chiar le mulțumim că poate ei undeva simt dorul de casă și stau în străinătate, dar din când în când mai cheamă și un artist care ne mai alină puțin dorul de casă. În etapa când vă inițiați în muzica populară și vă profilați artistic pe scena noastră, aveți posibilitățile astea să călătoriți, să mergeți în alte țări sau mai greu era? Sigur că era mult mai greu, erau hotarele închise. Mai făceam rost de o viză. Uneori am avut și refuz, sigur. Am avut Germania refuz. Dar sigur că mai mult ne foloseam de corpul diplomatic care ne invita prin intermediul ambasadelor, consulatelor și oricum. Noi, interpreții, artiști, am avut tot timpul un, nu știu, un privilegiu, așa spun eu, ca să mai vizităm și alte țări. E unul justificat. Vii și promovând cultura țării și cântecul popular. Dar e mai grea revenirea atunci când vedeți acolo drumuri mai bune, lume mai bună, poate nu v-a tentat niciodată să rămâneți gând, cum? Nu v-a încercat să rămâneți nu, acolo? De, chiar deloc. Am fost și în America, în Chicago am fost anul trecut. Și e totul frumos. Eu de câte ori merg în străinătate și văd totul bine, tot pus la punct, tot timpul sunt convins că se poate și la noi. Deci este atât de simplu să fie frumos. Dar cum? Dacă e simplu, dacă nu ne spune cineva că e complicat. Totul vine de parcurs, totul vine de la dorința noastră. Deci atunci când cu mâna ta sădește un pom și îl îngrădește în jur cu petricele sau la fânez puțin și faci o parcelă și îi mai tunzi iarba, să vezi că altfel lucrurile apar simple. Altfel se privește lucrul. Și cred că nu e atât de... Nu întotdeauna necesită foarte mulți bani. Da, ceva bani, sigur că e nevoie, dar cred că multe lucruri ne sunt și nouă în putere. Ne trebuie oameni potriviți la locul potrivit. Ce la noi nu prea este. Lasă, noi suntem la locul nostru și invitatul la fel. Da. Vorbeam de Marea Moartă, aia cu salinitatea cea mai mare din lume. Se spune că nu numai salinitatea. Acolo ei spun, cei din Israel, că este toată tăblița Mendeleev. Deci, toate elementele... Nu este o apă aspră sărată, cum este de pildă la alte lacuri, unde este pur și simplu salină. Este o apă uleioasă. Aha. Uleioasă și totodată sărată și chiar și mai pișcă, deci nu e atât de... Poți să reziști mult. Dacă a nimerit apa în ochi, deja gata, s-a terminat baia. Da, se spunea că toți asta zic, eu n-am fost acolo, dar deja vreau să merg. Stai și citezi ziare stând așa pe spate acolo? Da, așa este, dar nu-ți vine a crede, dar până nu încerci, nu te convingi. Sigur că m-am dus cu ziarul de acasă. Bună asta! Da. Nu puteam să nu remarc cămașa dumneavoastră. Chimirul sau brâul, cum să-i spunem? Chimir este, da. Chimir sau brâu, nu. Deci, e comandată? E cumpărată? Este o cămașă, n-aș spune eu atât de... Da, e cu elemente folclorice, deci populare, dar este mai puțin mai stilată. Este foarte comodă, de atât o practic mai mult, pentru că mă simt liber. Deci, da, mi-mi place libertatea. Da. Dar de obicei, de care? Cămașele care le am eu populare, care sunt autentice, le păstrez doar pentru scenă la concertele mari. Ele sunt mai, nu chiar așa de comode, sunt puțin mai încărcate, mai grele, mai... Sunt procurate de undeva? Da, sunt aproape toate cămașele care le am eu, sunt mai mult din zona, aș zice eu, de câmpie, de la Suceava încoace, Botoșani, Iași, zona de Șes, Cernăuț, acolo unde se mai lucrează. S-a lucrat, pentru că toate cămașele care le am eu autentice sunt numai puțin de 60 de ani. Și vă faceți timp să mergeți la astfel de shopping de folclor? Păi, dar n-avem altă... Deci peste tot pe unde se fac târguri de costume populare, sigur că le mai...
încercăm și noi, ne încercăm și noi norocul. Nu oricând, nu totdeauna îți merge să-ți găsești un lucru potrivit. Dar uneori mai surâde și nouă. Aveți una dăruită de vreun mare artist, poate? Nu am, una dar... prețioasă. Nu am, eu am mai multe procurate, dar... Deci... Eu cred că în fotbal mai mult se practică când bărbații între ei își schimbă tricourile. Da, da, sigur că de la... Așa, de la... Ei, e interesant. Aia mică și voinică ce mai face? Studiază, e la Ciprian Porumbescu, de dimineață până seara, face vioară, cântă cu vocea cu mine. A fost și ea cu mine în Israel, a cântat pentru diaspora. Ei, da. E pe așa urmele, cu tata, cu pașii, sigur e pe urmele. Sigur că o să vă bucurăm cu... Când veniți cu ea pe la noi? La următoarea invitație? Da, cu mare drag. Sperăm să acum în iarnă să mai facem ceva nou și neapărat o să venim. Să vă încântăm. Da, ultima întrebare în ceea ce privește respectarea autorității parentale. Ea, ei îi place sau tatăl a insistat așa cum? Nu. Deci vreau să vă spun că fetița cred că s-a născut cu acest dar. Ea a cântat de la 2 ani. Deci cânta în voie ei așa. Și acum prin casă cântă toată ziua. Deci nu are niciun minut... liber. Deci este născută cu cântecul în suflet. Am înțeles. A fost alegerea ei până la urmă. Astăzi vrem să ne... Adică să ne încântați cu o melodie frumoasă din repertoriul lui Igor Rusu. Aveți mai multe. Noi am ales una și ne-am dorit cu mare impact emoțional cum este. Asta e viața mea. Se poate? Și pe drag de dimineață. Și pe care cu siguranță o știu toți. Așa că să o mai ascultăm. Trezirea toată lumea, asta e viața noastră, asta e și viața voastră, împreună cu Igor Rusu. Vine seara ca să plec, cu mândra să mă petrec, să beau vin și să beau bere și să uit de cenerele. Vine seara ca să plec, cu mândra să mă petrec, să beau vin și să beau bere și să uite șelerele. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Să te strâng într-o îmbrață până se face dimineață, și-apoi iarăși până-n zori, să nu uiți ce-nseamnă dor. Să te strâng mândru în brață când se face dimineață, și-apoi iarăși până-n zori, să nu uiți ce-nseamnă dor. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Vine în lume să trăiești cu omul care-l iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Vine în lume să trăiești cu omul care-l iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa, cânta mereu, numai de dragul.
mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Dimineața la RTR cântă cocoșii. Vă trezim într-o nouă formulă. Mai devreme decât alții. De luni până vineri, de la 6 la 8. Ne vedeți pe RTR Moldova. Trezirea! Să nu spuneți că nu ați știut. Bună dimineața! Atenție! Circulația transportului rutier va fi modificată în contextul evenimentelor desfășurate cu ocazia Zilei Orașului pe 14 octombrie. Traficul pe bulevardul Ștefan cel Mare va fi suspendat în perimetrul străzilor Ismail și Mihail Viteazu, iar circulația unor rute de autobuz și troleibuz vor fi redirecționate. Puteți urmări modificările pe site-urile dedicate. Atenție pentru cei interesați de un nou loc de muncă. Peste 1700 de oferte vor fi prezentate la Târgul Locurilor de Muncă, ce se va desfășura în capitală în perioada 12-18 octombrie. Ediția din acest an, a 13 la număr, va fi deosebită prin faptul că solicitanții vor putea aplica pentru un post și online. Evenimentul va întruni 43 de angajatori, iar ofertele vor veni pentru diferite categorii sociale, cum ar fi persoanele fără un loc de muncă, veterani, persoane angajate, dar care doresc să-și schimbe locul de muncă, candidați cu experiență profesională, tineri specialiști sau cei care nu dețin o profesie. Târgul se va desfășura în incinta Centrului de Cultură și Istorie Militară din Chișinău, situat pe strada Tichina 47. Ajutor financiar pentru vârstnicii din municipiul Bălți. Peste 1 milion de lei va fi alocat în acest an. Beneficiarii acestora vor fi 840 de persoane trecute de vârsta de 75 de ani. Banii care au fost oferiți de Fondul de Susținere Socială a Populației vor fi direcționați în special pentru achitarea medicamentelor și a tratamentelor. Banii vor fi oferiți pe parcursul acestui an, iar pentru a beneficia de ajutor, solicitanții trebuie să prezinte un set de acte, printre care buletin de identitate, carnetul de pensie, dar și un certificat de la medicul de familie care dovedește maladia de care suferă și tratamentul prescris de specialiști. A intrat în cartea recordurilor pentru cea mai lungă limbă. E meritul unui patruped femelă dintr-un orășel din Statele Unite. Organul câinelui măsoară 18,58 de centimetri, cu aproape 7 mai mult decât recordul precedent. Uneori, limba de dimensiuni mari creează dificultăți cu respirația, salivează puternic atunci când este emoționată și îi se lipesc frunze și pământ. Acum datele meteo. Vremea se menține stabilă. Temperaturile vor oscila între 18 și 21 de grade Celsius, presiunea atmosferică ridicată. Iar Banca Națională a stabilit pentru astăzi un curs de 20 de lei și 73 de bani pentru 1 euro. Dolarul poate fi schimbat cu 17 lei și 60 de bani, rubla rusească cu 30 de bani, iar leul românesc cu 4 lei și 50 de bani. Noi vă oferim altfel de știri, voi alegeți ce urmăriți. Stați aproape! Și acum să nu ne spuneți că ați aflat prea multe știri. Niciodată nu strică să aflați câte puțin, mai ales că dizi de dimineață, mintea este odihnită. Camila, eu te aștept în picioare. Da. Că nu e politicos să stau șezut și tu să vii așa obosită, da, probabil. Mulțumesc, dragul meu. De la misiunea ta inițială. Da. Continuăm cu alte informații importante, sau cum se spune la știri? Cu alte informații. La știri se spune cu altfel de știri. Noi acum continuăm cu evenimentele din această zi de 12 octombrie. Astfel, astăzi este marcată Ziua Mondială a Vederii. Oh. Da, a fost ființată, lansată, sau cum e mai corect, această zi, pentru a atrage atenția asupra acestui aspect și pentru a avea grijă de sănătatea noastră, sau altfel spus, de vedere. De alimentație bogată, mult morcov și mai multe alte chestiile pe care le putem găsi pe internet. Și mai puțin ore petrecute în fața calculatorului. Mai ales pentru noi, cei care ne trezim dis de dimineață, tot trebuie să ne protejăm vederea. De aceea, când ne vedeți cu pleoapele așa plecate, o facem ca să ne protejăm vederea, să știți. Sau cei care lucrează în fața calculatorului pot să-și cumpere o pereche de ochelari. Uh-huh. Care au rol de protecție. Și de la ochelari? Ochelari de protecție. Da. Știi că am filmul cel minus 5, care... minus 10 și borcanul stricat. Nu. Pentru asta e suficient să consulți un medic. Bun. Și el îți recomandă ochelarii de care ai nevoie. Bine, este o... ceea ce ți-am spus eu cu borcanul stricat, asta e o replică dintr-un film vechi moldovenesc, Vălio, nu torna. Mergea acești de la partid, de la Sovetul Sătesc, cum se spunea, prin Mahalale,
și la, vine la o mătușică care făcea rachiu. Iar cineva a scris, chiar era simplu atunci, scriai pe cineva și venea inspecția. Și o mătușică, știu că mata faci rachiu. Ei, fac o leac, cât acolo fac, știi? Și ea ca așa. Și după aceea, ea când a vrut să vadă dacă se duce brigada asta de care au venit la ea acasă, se uită așa cu ochelarii care nu erau a ei. Și posesorul ochelarii spune, minus 5. E, hei, minus 5, minus 10 și borcanul stricat. Borcanul care era rachiu. Da. Știi? Iată, un ban clar. Bun. Ei, bună apare mătușica în fântână, dar astăzi s-a întâmplat și altceva. A fost descoperită America. Ia uite, îți dai seama când Columb se gândea că va descoperi India, el de fapt descoperise un alt continent, America, deja botezată de un alt călător, Americo Vespucci. Istoria știe mai multe despre asta, iar voi de la calendarul zilei veți afla. Se făcea la 12 octombrie. În anul 1449 începea domnia lui Bogdan al II-lea în Moldova. Tot la această dată, în anul 1810 la München, a avut loc primul festival al berii. Actorul rus Roland Bykov se năștea în anul 1929, a mai fost și regizor. În 1931, la Rio de Janeiro, este inaugurată statuia lui Hristos Mântuitor, principala atracție a orașului. Tenorul italian Luciano Pavarotti vine pe lume în anul 1935. În 1954 a fost deschis Centrul Internațional de Expoziții Moldexpo din Chișinău. Conform calendarului gregorian, până la sfârșitul anului au rămas 80 de zile. Istoria nu se repetă, istoria continuă. Dimineața este cea mai eficientă perioadă a zilei și somnul e mai cu spor, dar cum fără publicitate? Генеральный спонсор передачи Nescafe. Iar acum e timpul pentru concurs, obișnuitul concurs. Și mergem de această dată la concert. Da, acasă. La concert. Cum a mai fost și ieri. Dar unde e entuziasmul? Unde este? Că este concurs, muzică din filme, reflectoarele bat într-o parte, în alta, stimați telespectatori, avem concurs. Entuziasmul va fi la concert. La concert. Da. Am înțeles. Gata, liniștiți. Avem concurs, doamnelor și domnilor. Întrebarea este în felul următor. În ce limbă cântă interpreta binecunoscută artistă Patricia Cass? Trebuie să știți în ce limbă cântă dacă vreți să mergeți la, sigur, la concertul ei. Acolo la intrare doamna de la recepție vă va întreba, sigur da. Că da. Măcar știți în ce limbă cântă Patricia Cass dacă ați venit la concertul ei. Afară, afară, afară! Răspunsul îl expediați printr-un mesaj pe pagina noastră de Facebook, dimineața la RTR, și cel care o va face primul se va alege cu două bilete la concert. Sigur că da. Iar la concert, dacă, nu știu dacă este posibil, poți să vii cu mâncare de acasă? Da, de ce nu? Depinde. O ascunzi așa într-o parte, când te verifică la pază, ce e acolo? Nimic metal, totul eco sau fructe uscate? Fructe uscate, da. Se permite. Având... Se permite? Da, doar că nu știu cine ar merge la concert cu fructe uscate, dar Liviu s-a agățat de ele. Pe ce sunt? Putem să luăm caise uscate, semințe și ce mai sunt acolo? Bucăți de mere, popcorn. Popcorn, da. Popcornul se asociază mai bine cu filmul, da. Până la urmă, puteți să luați și fructe uscate. Sau dacă o auziți pe Patricia acasă, poate nici nu vă mai este foame. Sau să nu vă stea în gât, Doamne ferește. Da. Da. Și vorbim de fructele uscate, având în vedere că sezonul celor vii se încheie, iată de ce o alternativă sunt cele uscate. La fel cu beneficii pentru organism, îndăznici, consumați, sigur că da. Da, sunt la fel de bogate în fibre, dar și altele mai multe aflați în reportajul ce urmează. S-a încheiat sezonul fructelor proaspete? Nicio problemă, le puteți înlocui cu cele uscate. În sezonul toamnă-iarnă, acestea reprezintă cea mai bună soluție.
Chiar le recomandăm tuturor consumatorilor să folosească pe parcursul iernii fructele în stare uscată pentru a nu deveni victimele otrăvirilor cu substanțe nocive. Chiar dacă în timpul procesului de uscare produsele își pierd o parte din vitamina C pe care o conțin, păstrează în schimb conținutul integral de fibre și fier. Diferența o face doar gustul. Noi avem fructe uscate, așa, împărțite în vreo 4 categorii. Deci avem fructele uscate cu semințe. Din ele fac parte stafitele galbene cu semințe mai mari, stafitele negre cu semințe mai mari. Avem papaya uscată. Din fructele cu sâmburi, a doua categorie, avem curmale uscate pe cale naturală, curmale uscate în sirop sau în aparat, mai bine cunoscut. Și nu e o noutate că acestea se găsesc cu duiumul în piețele și supermarketurile din țară, dar am găsit un magazin specializat care le importă din Turcia, una dintre cei mai mari producători din lume. Ideea aparține unui moldovean care s-a întors acasă după 10 ani de trai acolo. Во всем мире популярны турецкие продукты, особенно сухофрукты, особенно орешки, фисташки и тому подобное. И мы решили этот продукт сделать ее более легко доступным для людей, чтобы они, приходя к нам, не, скажем, тратя деньги, скажем, на билеты, на все остальное. Atenție însă! Pe ambalaje de obicei este indicat ca fructele să fie spălate înainte de a fi consumate. Nu e și cazul celor uscate pe cale naturală. Specialiștii ne asigură că acestea nu conțin conservanți ca sulf sau sulfiți. Peste hotarele țării, mai mulți se usucă pe cale naturală pentru a păstra cât mai multe proprietăți. Sunt la nivel național și internațional, corespund standardelor sanitare. Mai mult, fructele pot fi livrate și la domiciliu în raza orașului Chișinău. E nevoie doar să comandați produse a căror cantitate să depășească 1 kg. Serviciul este gratuit. Să aveți poftă! Trenul e mașină mică, unde-l duci pe Ionică? Unde-l duci pe Sășică trebuia în cazul ăsta. Sășică? Pe Sășică al nostru, s-a dus cu trenul? Păi nu s-a dus cu trenul, dar a lăsat un subiect despre trenuri. Se pricepe el. Apropo, s-a dus cu mașină. Cât de des ai mers tu cu trenul? La Leușeni, pe Chișinău, Leușeni? Nu, dar să știi că am fost odată la Ungheni. La Ungheni ai fost, da, cu trenul? Da, cu trenul. Am fost în vizită la o colegă și am mers 4 ore. Da? 4 ore să stai pe un scaun din lemn. Iarna? Ca să fie tot tablou așa. Era frumos. Toamnă. Era toamnă. E era bine, toamnă. Ai prins încă constantă e, temperatura. Da, încă e bine. Și de atunci mi-am zis că nu mai merg cu trenul. Sau cel puțin nu mai merg la Ungheni. Primii mei poate doi dacă ani... odată voi merge la Pârlița. La Pârlița poți să oprești. Da. Acum ai motive. Să știi că primii mei 2 ani de studenție doar cu trenul erau. Și să vezi ce parabole, ce perle gădeai. Un acordeonist mai ieșea pe acolo și aduna bani și era foarte interesant. Dar cel mai important este că noi ne lăudăm că avem trenuri noi, mai vechi. Și când să trecem de la Ungheni frontiera să mergem în Târgu Ieșilor, ai de așteptat un pit stop. Când se schimbă roțele, trecem la cele europenești, cum o fi, știi? Și e nevoie de așteptat ceva vreme, de aceea cu trenul nu prea mulți recur la acest mijloc de transport. În timp ce în Europa situația e mai bună, din fericire. TGV, tren de grand vitez, în Franța și japonezii care tot îl întrec. Și acum mai nou s-a inventat și un tren autonom. Tren autonom? Da. Ce fi însemnând acesta? Care merge fără... Fără... Da, fără, e singur. Am înțeles, fără nenea acela, mecanismul care... Mecanizatorul fără echipaj, care... da, fără echipaj acolo. E bun, dar dacă vorbim despre condițiile de lux, să știi că aceste noi trenuri au și categoria A, B, C, știi, cu Wi-Fi, cu toate condițiile, all inclusive, mai vin și... Te simți? Ești sigur că mergi în călătorie cu trenul sau mergi la un hotel? Ei, n-ai paștie, în orice caz, în lume sunt nu doar avioane private, chartere, cum se mai zic, dar sunt și trenuri, poate private, dar de lux. Câteva de ele le-a căutat Alexandru. Da. În timp ce autoritățile din Moldova depun eforturi disperate să asigure cel puțin strictul necesar pentru buna funcționare a trenurilor, în lume de mult e ridicat standardul la cote impresionante. Royal Scotsman este cel mai confortabil tren care circulă prin Scoția. Unul din vagoane a fost transformat în centru spa, iar altul în stilul epocii orientale. În prețul biletului sunt incluse vizitele la castelele istorice, dar și jocurile tradiționale scoțiene.
de Maharajas. Este considerat o minune. Trenul este copia Palatului Regal Indian. Fiecare pasager are propriul valet, gata să-l ajute 24 de ore pe zi, iar programul călătoriei include spectacole artistice și excursii cu ghid. Trenul Rusia Imperială e cel mai renumit și mai luxos tren care circulă de la Moscova până la Beijing. Pentru călători sunt pregătite excursii și cursuri de gătit, lecții de cântat la instrumente naționale rusești, ateliere de lucru și multe altele. Trenul Eastern a fost construit în Japonia în 1973 pentru a uni Auckland de Wellington în Noua Zeelandă. Designerii l-au transformat complet în stilul anilor 1920. Acum acesta seamănă cu un hotel de 5 stele. Trenul albastru circulă de-a lungul coastei sudice pitorești din Africa de Sud, unde pot fi admirate antilope, girafe și bivoli care pășesc în savanele Parcului Național Kruger. Pasagerii acestui tren sunt întâmpinați cu mobilier elegant și plăcut. Să aveți călătorii plăcute, neapărat și cu trenul! De câte ori am vrut să mă trezesc eu dimineața, pe când eram încă student la cămin într-o odaie de 3 persoane, de colț și cu patul lângă colț, mai ales iarna mi era foarte bine, vă dați seama cine a fost student, să mă trezesc într-o zi să am un salariu care să-mi permită un apartament din ăstea care văd publicitate pe toate panourile stradale și să vină acele persoane zâmbărețe să-mi dea cheile, poftiți în casa dumneavoastră, toată mobilată. Visez cu ochii deschiși? Nu cred. Cei de la guvernare spun că în scurt timp vom trăi bine, așa că trebuie să fim optimiști. Liviu, dar se mai zice că un om de-a lungul vieții sale trebuie să dească un pom, să construiască o casă și să facă un copil. Să o construiască. Și să facă nu să o cumpere, deși la noi nu mai e ca înainte, acum în ultima vreme... Pomul mai așteaptă construcția copilul casei. Copilul tot așa? Mai așteaptă, da, și lasă moldovenia asta pe seama companiilor de construcție și mai degrabă își cumpără una decât o construiesc. Evident, noi nu am vorbit tot despre asta până acum pur și simplu în zadar ca să oftăm, ci mai degrabă să discutăm cu cineva care se pricepe, cu specialistul imobiliar, Ecaterina Zamlânski. Bună dimineața! Bine v-am găsit! Bună dimineața! Bine ați venit la noi! Bine ați venit! Am spus eu că parcă visam cu ochii deschiși, dar în general cum arată peisajul imobiliar la ora actuală în tot Chișinăul? Vedem tot felul de publicitate, sugestii în care veniți, prețuri și așa mai departe. Dar care este starea adevărată a lucrurilor, dacă vreți? Este îmbucurător faptul că piața imobiliară este în curs de dezvoltare. Uh-huh. Prețurile sunt foarte atractive la moment, de asta și investițiile sunt atractive în Republica Moldova, în acest domeniu. Uh-huh. Este îmbucurător faptul că companiile de construcție au devenit mult mai responsabili, construiesc blocuri mult mai calitative, deoarece și cumpărătorul a început să fie mult mai exigent și mai descurcăreț în domeniul dat. Procesul de selecție este unul foarte riguros, după cum ați spus, pentru cetățenii noștri. Deja știu la ce să acorde atenția, da, dar statisticile, sau cel puțin unii specialiști, susțin că într-o bună perioadă vor fi blocurile deșarte sau fără locuitori. Unde este problema? Prețul un pic nereal în conformitate cu câștigul sau efectul migrației? Multă lume nu vrea să mai stea pe acasă? Eu cred că companiile mari de construcție au o statistică oarecare și atâta timp cât este o cerere, va fi și o ofertă. Înseamnă că pentru cineva se fac aceste publicități. Exact. Cineva locuiește acolo. Exact. Chiar dacă procentajul de migrație este mare în țara noastră, oricum fiecare cetățean al Republicii Moldova își lasă calea întoarsă, adică oricum se asigură și își cumpără o locuință, pentru că oricum se simte între străini. Adică cu câte persoane am avut ocazia să discut care cum activează în străinătate, ei oricum se simt între străini și vor să revină acasă odată și odată. Și de asta și își cumpără locuințe care, evident, le dau în chirie până când ei se întorc sau le dau la rude. Până când se întorc, dar oricum... Am citit undeva că sunt și dintre cei, statistici reale, sunt și dintre cei care au câte 35 de apartamente.
pe care le dau în chirie, da, statistice reale, despre care, evident, asta, probabil... Procuratura nu... trebuie să aibă informații da. În privința asta. Da, despre care probabil procuratura nu știe, dar cât timp va mai funcționa chestia aceasta? Va funcționa atât timp cât va fi cerere. Pentru că noi avem, dacă să luăm, avem mulți studenți străinieri care învață la noi în Chișinău și chiar închiriază multe apartamente. Avem mulți turiști deja, pentru că segmentul ăsta e tot în dezvoltare. Și avem chiar și a noștri cetățeni care nu au posibilitatea să procure o locuință și închiriază. Sunt și apartamente care se dau în chirie pe o zi, pe două, sigur, pe o oră, sigur, chiar. Nu mai merge lumea, sigur, la hotel? De ce? Nu mă bag. A, acolo serviciile hoteliere, asta e altă dimensiune. Exact. Dar efectul migrației, oarecum, asupra cererii și a ofertei, influențează? Oamenii pleacă și, dacă ați spus, sunt mai mulți stranieri și turiști din ai noștri. Mai vine să cumpere? Sigur că cumpăr, pentru că la momentul dat prețul este destul de atractiv pentru chiar investitorii străini. Investesc în Republica Moldova, pentru că dacă luăm per total în Europa, noi avem în jur de 530 pentru metru pătrat de euro la blocul locativ nou. Adică, în comparație cu alte țări, foarte atractiv preț. Cât de operativ, adică cu datul în exploatare, pentru că și care e acum să vorbim despre prețul în cazul de față, în funcție de sectoare. Cine este cel mai costisitor? Bănuiesc că centrul. Centrul și așa locațiile lângă parcuri. Aha, lângă, locurile de agrement, cum fi. Exact, da, sau lângă... sunt locații ca unde păduri sau unde este aerul mai ecologic. Acolo și care ar fi prețurile actuale ale celor din centru? Ale pe metru sau cum? Depinde. Sunt prețuri bugetare, da, de la 450 pentru metru pătrat. Pentru 450 familie. De euro, exact, pentru metru pătrat. Da, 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 unde sunt în bloc mai multe apartamente. Cel mai întrebate sunt apartamentele mici, cu odaie, maxim două, da? Ele sunt cel mai întrebate acum, la momentul de față, dar sunt și apartamente cu 1.000-1.200 de euro metru pătrat. Da, știm, vedem. Și când datul în exploatare, când se face, fiindcă sunt multe cazuri, chiar au fost și mediatizate, în care, până la urmă, oamenii s-au ales... Acum, probleme, da. Ba izolare acustică, ba izolare termică, hidrologică... Sau deci, chiar deja, aici depinde și de preț. Unde este prețul mai mare, nu o să avem probleme nu cu sunt izolare probleme și din cu absolut deloc, nici cu darea în exploatare, nici cu nimic. Dar sunt și companii mari de construcție care au prețuri mai mici, dar își execută obligațiunile la timp. Acum mai puține companii sunt care nu își execută obligațiunile. Cine că... instituția sau organizația este, are competența necesară ca să verifice calitatea efectuării muncilor sau în cazul de față ca omul simplu, odată ce a fost supus unui astfel de eșec, să-și facă dreptate? Cui să se adreseze și din punct de vedere juridic, într-adevăr? Eu cred că, în primul rând, trebuie să ia un avocat care o să-l ducă la toate instanțele necesare, da, să-i facă și o să-i facă o consultație care va avea nevoie. Ca să nu nimerească în așa situații, e foarte bine să adresezi la o companie imobiliară specializată. Așa. Mâine vrem să ne cumpărăm un apartament. Să ne cumpărăm noi? Noi doi. Da, câte un apartament? Da. Fiecare la apartamentul lui. La ce acordăm atenție? Concret. Dacă, în afară de preț, evident. Un apartament de care, Camila, vrei? Cu o odaie, cu două? De care? Cu trei. Cu trei? Bine. Da, cu trei odaie? Da. Cu trei. În varianta albă sau deja mobilat și cu reparație? Gata, făcut tot. E gata, da? De gata, așa. Cum se spune. Dacă vorbim de preț, trebuie să atrageți atenția amplasarea. Sunt amplasări destul de ok și de bune, nu neapărat în centru, dar la prețuri atractive. Dacă vorbim de bloc nou, verificăm dacă este dat în exploatare. Depinde. Sunt oameni care investesc și în blocuri nedate în exploatare, pentru că iau preț mai mic, evident. Deja cum doriți. Dacă aveți copii, să vedeți dacă este un teren de joacă pentru copii. Da. Dacă aveți nevoie de transport public, să fie aproape de stația de transport public. Da, ceea ce țin de interior, de calitate, la ce trebuie să fim cel mai atenți?
Sărim întâi pe pat, vedem dacă este moale, deschidem... Batem în pereți, da. Vedem și aude în cealaltă cameră. Aici preferințele fiecăruia în parte. Sunt căruia le plac tapete, sunt căruia le plac din coială să fie în interior. Podea caldă, nu podea, încălzire autonomă, cazanul să fie acum de dorit. Am înțeles, da. Dar dacă vorbim despre blocurile noi, una dintre problemele pe care se plâng de multe ori locatarii este o izolare acustică pe secțiune orizontală. Se întâmplă să te culci noaptea și vă spun verificat, trăit, văzut și trăit, în care cu lux de amănunte și foarte clar poți să auzi ce discută vecinul și vecina sus sau alte procese familiare care se întâmplă acolo. Ca de exemplu, de ce se întâmplă asta? De ce nu se ia în considerare acest lucru? Aici puteți să aveți două soluții. Sau când vreți, cumpărați apartamentul, mergeți la terenul de joacă. Să strigăm mai întâi sus și dacă ne auzim. Mergeți la terenul de joacă, unde stau mamele cu copii și întrebați la dumneavoastră să aude. Aha, am înțeles. A doua soluție este să izolați fonic pereții. Uh-huh. Dacă chiar și-ați cumpărat deja. Și deja banii pentru apartamentul nostru, retușeri. Deci și companiile nu fac asta, de exemplu. Ei trebuie să se ducă, să strige unul sus și unul jos, după aceea să vadă dacă e bine sau nu. Da, pentru că nu e verificat din cauza asta, da? Am înțeles. Pentru asta suntem noi, specialiști în mobilier. Bine, pentru o altă temă, noi vă mulțumim oricum pentru că ați venit la emisiune, pentru informațiile oferite. Mulțumesc că m-ați invitat. Mulți dintre cei care să aibă posibilitatea să-și achiziționeze un astfel de apartament, dar dacă am uitat ceva să vă întrebăm, sunteți libere să menționați. Am atins toate aspectele. Sigur, da? Am vorbit despre tot. Am fost bun. Data viitoare vorbim despre mai multe. Așa că cei care au de gând să-și cumpere în curând un apartament... Cu trei camere? Ei, cu trei camere, cu două, da. Izolare acustică? Da, da, fiți atenți. Fiți atenți atunci când îl alegeți. Sponsor general al emisiunii Nescafe. Ne lăudăm noi că odată ce consumăm cafea dis de dimineață, suntem energici și vioi, dar odată ce noi dai o leacă de muzică populară, parcă nu e și. Da, și pentru asta am găsit noi omul potrivit în această dimineață, care să ne cânte, dar și să vorbim înainte de asta. Igor Rusu, la dimineața la RTR. Bună dimineața! Bine v-am găsit, bună bine dimineața! Să mai veniți! Da, neapărat! Vă așteptăm de fiecare dată cu mare drag. Ce mai faceți? Da, ce fac? De toate ca întotdeauna. Deci, deplasări, concerte, petreceri... Programul încărcat, mai puțin. Programul, da, ca și orice toamnă. Ar trebui să fim recunoscători că ați făcut timp și pentru noi. Da, dacă e dimineața, sigur că... Asta. De pe unde ați poposit în ultima... Unde ați fost ultima dată? Ultima dată am fost două săptămâni la, așa, la rând. Am fost o săptămână în Almata, Kazahstan, și o săptămână în Tel Aviv. Deci în Israel, Tel Aviv, Ierusalim, Marea Moartă. Ați fost pe la zidul plângerii? Am fost, da. Ați pus și o hărtiuță acolo? Sigur că toată lumea punea, am pus și eu. Dar nu vă spun ce am zis. Eu vă spun ce a spus fostul nostru președinte, Vladimir Voronin, când a fost acolo. Știi ce a pus? Da. Să fie bine, inclusiv Moldovei. Și a tras un râs de acela de lucele. Da, da. Nu mai poate. Da. Ați fost invitat acolo? De diaspora. Avem, deci salutăm pe cei plecați peste hotare, oriunde, că deja m-am plimbat toată lumea. Ne invită pe noi, artiștii, chiar le mulțumim că poate ei undeva simt dorul de casă și stau în străinătate, dar din când în când mai cheamă și un artist care ne mai alină puțin dorul de casă. În etapa când vă inițiați în muzica populară și vă profilați artistic pe scena noastră, aveți posibilitățile astea să călătoriți, să mergeți în alte țări? Sau mai greu era? Sigur că era mult mai greu, erau hotoarele închise. Mai făceam rost de o viză. Uneori am avut și refuz, sigur. Am avut Germania refuz. Dar sigur că
că mai mult ne foloseam de corpul diplomatic, care ne invita prin intermediul ambasadelor, consulatelor și oricum. Noi, interpreții, artiștii, am avut tot timpul un, nu știu, un privilegiu, așa spun eu, ca să mai vizităm și alte țări. E unul justificat. Vii și promovând cultura țării și cântecul popular. Dar e mai grea revenirea atunci când vedeți acolo drumuri mai bune, lume mai bună, poate nu v-a tentat niciodată să rămâneți gând, nu v-a încercat să rămâneți nu, de acolo? De, chiar deloc. Am fost și în America, în Chicago am fost anul trecut. Uh-huh. Și totul frumos. Eu de câte ori merg în străinătate și văd totul bine, tot pus la punct, tot timpul sunt convins că se poate și la noi. Ah, deci este poate. Atât de simplu să fie frumos. De... Dar cum? Dacă e simplu, dacă nu ne spune cineva că e complicat? Că totul vine de... Parcurs, totul vine de la dorința noastră. Deci atunci când cu mâna ta sădește un pom și îl îngrădește în jur cu petricele sau la fânez puțin și faci o parcelă și îi mai tunzi iarba, să vezi că altfel lucrurile apare simple. Altfel se privește lucrul. Și cred că nu e atât de... Nu întotdeauna necesită foarte mulți bani. Da, ceva bani sigur că e nevoie, dar cred că multe lucruri ne sunt și nouă în putere. Ne trebuie oameni potriviți la locul potrivit. Ce la noi nu prea este. Lasă, noi suntem la locul nostru și invitatul la fel. Da. Vorbeam de Marea Moartă, aia cu salinitatea cea mai mare din lume. Da, se spune că nu numai salinitatea. Acolo ei spun, cei din Israel, că este toată tăblița Mendeleev. Deci, toate elementele... Nu este o apă aspră sărată, cum este de pildă la alte lacuri, unde este pur și simplu salină. Este o apă uleioasă. Aha. Uleioasă și totodată sărată și chiar și mai pișcă, deci nu e atât de... Poți să reziști mult. Da? Dacă a nimerit apa în ochi, deja gata, s-a terminat baia. Da, se spunea că toți asta zic, eu n-am fost acolo, dar deja vreau să merg. Stai și citezi ziare stând așa pe spate acolo? Da, așa este, dar nu-ți vine a credit, dar până nu încerci, nu te convingi. Într-adevăr. Ați încercat, da? Ați sigur că m-am dus cu ziarul de acasă. Bună asta! Da. Nu puteam să nu remarc cămașa dumneavoastră. Chimirul sau brâul, cum să-i spunem? Chimir este, da. Deci, e comandată? E cumpărată? Este o cămașă, n-aș spune eu atât de... Da, e cu elemente folclorice, deci populare, dar este mai puțin mai stilată, este foarte comodă, de atât o practic mai mult, pentru că mă simt liber. Da, deci, mai place, să mi-e place libertatea. Da. Dar de obicei, de care? Cămașele care le am eu populare, care sunt autentice, le păstrez doar pentru scenă la concertele mari. Ele sunt mai, nu chiar așa de comode, sunt puțin mai încărcate, mai grele, mai... Sunt procurate de undeva? Da, sunt aproape toate cămașele care le am. Eu sunt mai mult din zona, aș zice eu, de câmpie, de la Suceava încoace, Botoșani, Iași, zona de Șes, Cernăuț, acolo unde se mai lucrează. S-a lucrat, pentru că toate cămașele care le am eu autentice sunt numai puțin de 60 de ani. Și vă faceți timp să mergeți la astfel de shopping de folclor? Păi, dar n-avem altă... Deci peste tot pe unde se fac târguri de costume populare, sigur că le mai... Încercăm și noi, încercăm și noi norocul. Nu oricând, nu totdeauna îți merge să-ți găsești un lucru potrivit. Dar uneori mai surâde și nouă. Aveți una dăruită de vreun mare artist, poate? Nu am, una dar... Prețioasă. Nu am. Eu am mai multe procurate, dar... Deci... Eu cred că în fotbal mai mult se practică când bărbații între ei își schimbă tricourile. Da, sigur că de la...
Așa, bravo. Ei, e interesant. Aia mică și voinică ce mai face? Studiază. E la Ciprian Porumbescu, de dimineață până seara, face vioară, cântă cu vocea cu mine. A fost și ea cu mine în Israel, a cântat pentru diaspora. Ei, da. E pe urmele, cu pașii siguri pe urmele. Sigur, că o să vă bucurăm cu... Când veniți cu ea pe la noi? La următoarea invitație? Da, cu mare drag. Sperăm să acum în iarnă să mai facem ceva nou și neapărat o să venim să vă încântăm. Da, ultima întrebare în ceea ce privește respectarea autorității parentale. Ea, ei place sau tatăl a insistat așa cum? Nu. Deci vreau să vă spun că fetița cred că s-a născut cu acest dar. Ea cânta de la 2 ani. Deci cânta în voie ei, așa. Și acum, prin casă, cântă toată ziua. Deci nu are niciun minut liber. Deci este născută cu cântecul în suflet. Am înțeles. Fost alegerea ei până la urmă. Astăzi vrem să ne... Adică să ne încântați cu o melodie frumoasă din repertoriul lui Igor Rusu. Aveți mai multe. Noi am ales una și ne-am dorit cu mare impact emoțional, cum este Asta e viața mea. Se poate? Și cu drag de dimineață. Și pe care cu siguranță o știu toți. Așa că să o mai ascultăm. Trezirea toată lumea, asta e viața noastră, asta e și viața voastră, împreună cu Igor Rusu. Să beau vin și să beau bere și să uite cererele. Vine seara ca să plec cu mândra să mă petrec. Să beau vin și să beau bere și să uite cererele. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Să te strâng într-o îmbrață până se face dimineață. Și-apoi iarăși până-n zori, să nu uiți ce-nseamnă dor. Să te strâng mândru în brață până se face dimineață. Și-apoi iarăși până-n zori, să nu uiți ce-nseamnă dor. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Să trăiești cu omul care îl iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Bine în lume să trăiești cu omul care îl iubești, că în lume dragostea e frumoasă, nu e rea. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Asta-i viața mea, mie-mi place așa. Voi cânta
ta mereu, numai de dragul tău, numai de dragul tău. Dimineața la RTR cântă Cocoșii. Vă trezim într-o nouă formulă. Mai devreme decât alții. De luni până vineri, de la 6 la 8. Ne vedeți pe RTR Moldova. Trezirea! Să nu spuneți că nu ați știut. Asta a fost, dragilor, Camele, eu zic că a fost o emisiune fabuloasă. Ți-a plăcut? Sigur că se da. Se simte. Două ore. Sau cel puțin asta încerc să redai. Da. Și mie mi-a plăcut compania ta. Eu îmi dau seama cât este de bine colegul meu, Alexandru. Veșnic calm și așa, oarecum de acord cu el tot ce spune el, da? Băi, asta sunt de acord cu ce spui tu. Am înțeles. Dar dacă te-aș întreba pe tine în acest format, e bine? E bine, de ce nu? Sigur că m-am simțit comod, da. Știi, așa, niște emoții, ca și cum ai începe o nouă relație, știi? Așa e și în cazul nostru. De colaborare, vreți da, exact. Păi tu la ce fel de relație te-ai eu gândit? Eu nu știu. Eu de fiecare dată am nevoie de anumite precizări. Un adjectiv, un substantiv, că mintea mea zboară da. Dar a fost în altă bine. Parte. A fost bine, emoțiile le-am controlat cu ajutorul Nescafe Gold. Da, nu doar emoțiile, ci și ne-am prins așa în parametrii aceștia de emisiune televizată matinală. Adică am fost energici, bine dispuși. Această formulă o păstrați și voi când plecați la serviciu. Fără nervi, pentru că e zi de joi, iar mâine este vineri. Mâine este vineri, pregătiți-vă forțele pentru a petrece weekendul frumos. De ce nu? Fiindcă aveți unde. Mergeți la film, la teatru, oriunde vreți. Ziua... Am înțeles că sâmbătă este și hramul orașului. Exact, da, exact. Și nu să meargă la film și la teatru de hramul orașului? Dă-i băi cu petrecerea de și distracția. Nu, dragă, mai sunt și din ăștia. Înțeles. Da, să-și aleagă fiecare. Să-și petreacă timpul așa cum își dorește. Noi ne revedem mâine, ne revedem și săptămâna viitoare. Stați aproape. După hram, toți aici. Vestimentația prezentatorilor oferită de Max Fashion și brandul autohton Premiera Donna. Sponsor general al emisiunii Nescafe.